adunat un număr atât de mare ca să petrecem trecerea nouă la an cu multe obiceiuri tradiționale, obiceiuri de aici din zonă, obiceiuri foarte frumoase. Vreau să mulțumesc mai întâi domnului primar Gelu Botezatu, domnului viceprimar și Consiliul Local, pentru că, așa ca în fiecare an, dumnealor se gândesc ca să facă acest festival, acest spectacol de tradiții populare. Aplauze mai întâi pentru domnul primar. Aplauze, aplauze fructuoase! Ia să facem noi mare atmosferă. Acum, domnul primar, vă dau microfonul meu. Dimineața, stimați cetățenii Comunei Bârsănești, cu ocazia sărbătorilor de iarnă și a sfârșitului de an, din partea primăriei, a Consiliului Local și a mea personal, vă dorim sănătate, sărbători cu bine, iar anul 2023 să ne aducă belșug, bucurie și realizări pe toate planurile. La mulți și fericiți ani! Dau cuvântul doamnei Ugureanu. Mulțumesc, mulțumesc că avem un program deosebit în această dimineață. Eu am pe desfășurătorul meu, ia să vedem dacă toată lumea este prezentă, dar nu o să-i citesc pe toți. Da, o să-i invit aici pe Ursul din Brătești. Este Ursul din Brătești? Este, este, da? Se lasă așteptat, așa. Așteptăm să apară ursul, să apară urșii, așa. Le dăm și microfoane. Haideți să-i primim cu gălăgie, așa ca de sărbători. Hai, hai, gălăgie maximă. Iată tradiția de sărbători de iarnă aici la Bârsănești. Bine ați venit! și mult spor. Păi la mulți ani spun tuturor, păi șanse verde de țări. Păi la și la mulți ani. Hai, urmă! Bârsănești foarte frumos, la mulți ani, la mulți ani, sărbători fericite. Vreau să vă spun că suntem live și pe Exclusiv TV, asta ca să ne vadă și cei din străinătate care nu sunt acum de revelion acasă și să le prezentăm acest frumos program de tradiții de sărbători de iarnă. Continuăm cu capra de la Caraclău, condusă de Cosmin Roșu. Mulțumim, capra din Caraclău, condusă de Cosmin Roșu, la mulți ani, sărbători fericite. Ia să vedem cine s-a pregătit pentru următorul moment. Avem o surpriză frumoasă. O invit aici pe Teodora Guramba. Ia să vedem ce ne-a pregătit acum, practic, an nou. Și țari, am venit astăzi la voi cu plugul mânat de boi și am venit cu o urătură de safat și capra sură. N-am să vă spun de COVID, că i-am găsit leac rapid, cu un cățel de usturoi și un pahar de vin de soi și cu o cară de rachiu. L-a dus Domnul în pustiu, că așa-i pe la români, nu trebuie mănuși pe mâini și nici distanță prea mare, că avem credință tare. Nu contează că a fost criză, că am avut pus în valiză unt de lemn și cu făină, de-am făcut mijloc de albină. Rafturile ciodată l-am golit, acum tare s-o scunchit. Zahărielul s-o dublat, unde lemnul s-o triplat. De benzină nu mai spun, că mâinile în cap îmi pun. Dar lăsați, sănătoși noi toți să fim, că doar o viață trăim. Că de când e cu războiul, n-am mai aruncat gunoiul. Tot pământul s-o speriat de Putin cel neînfricat, care arme nucleare și bani mulți la buzunare. Dar eu am să vă spun așa, n-aveți de ce vă temea, că am mai trecut prin războaie, boli și gripe aviare, peste și cu pandemie, criză și prin sărăcie. Că românul cu credință și are în el multă voință și cu bunul Dumnezeu om trece și peste rău. Clopoțăi și surgălăi, ia strigați voi mai flăcăi, să răsune peste voi, roată-mă! Nu mai e de acum mult și pe Dan Negru ascult, dar și el s-o cam speriat, la alt post s-o transferat. Domnul știe ce-o pățit, că de măști s-o plictisit. Dar eu am să vă spun așa, cu o leacă de răbdare, oi trage și o cântare. Și am să zic odată, hăi, de să ascunde răul, băi, roată-mă! Mai flăcăi din satul meu, dar oare e așa de greu să strigați și voi mai tare și să zăceți o orare? Tare v-ați mai fudulit și am venit eu ca să strig, că-s fată din neam bun și știu plugul ca să spun. Și am venit la domn primar, cel mai mândru gospodar, să-i spun multă sănătate și să aibă spor în toate. De frig de-ați încremenit, sper că fruntea ați discrețit, că așa-i la anul nou, lași în urmă ce-a fost rău. Și cu o leacă de umor, peste greu treci mai ușor. Să aveți căsuța plină de belșug și de lumină. Anul 2023 să vă aducă euro și lei, bucurii și sănătate, masa plină de bucate, oi și vaci bune de lapte, noroc de 7 ori câte 7. Să răsară din pământ roade câte stele sunt, să aveți copii frumoși și să creștiți sănătoși. Să audă Dumnezeu urătura ce-am zis eu, la anul și la mulți ani. Vă mulțumesc frumos! Bine v-am găsit, vă spun și eu acum. Trebuie să vă spun că sunt tare bucuroasă să mă aflu alături de dumneavoastră în această frumoasă zi de sărbătoare. Teodora Guramba este numele meu pentru cei dintre dumneavoastră care nu mă cunoașteți și fiindcă tot este zi de sărbătoare și cum am spus și în ural, nu pot să plec de aici fără să zic și o cântare. Așa că v-am pregătit 3 cântece care sper să vă bucure sufletul, să vă facă să jucați, să uitați de rău, să uităm de rău, de absolut tot ce a fost rău în 2022 și să întâmpinăm anul 2023 așa cum se cuvine, cum își șade bine românului, cu joc și voie bună. Cine ia face dracă mai mică, prea mai mică, de țăcut și care la pământ. toate și Doamne ajută să ne vedem la anul cu bine sănătoși. La mulți ani! Mulțumim, Teodora Guramba, ne-a adus o urătură care să ne meargă bine cu care să ne meargă bine în anul care vine. Îți urăm și noi la mulți ani și un an plin de succese, tot ce-ți dorești. Și avem aici o surpriză, ia să vedem, nu știu cine a venit domnul ăsta pe scenă, nu știu ce vrea, nu știu dacă e pe lista... Dragii mei bursăneșteni, mătri harlin, mulovin, pamfletarule învii pe platou la primărie. Așa că mai așteptați până îmi intră rândul, că eu nu-s la rând acum. Respect rândul și tradițiile care sunt. Doar așa de umplutură. Aștept să vă așteptați. Așteptăm, nu pleacă nimeni, pentru că atmosfera abia s-a încins. Așa că urmează capra de la Caraclău, condusă de Răzvan Gavriliu. Caut acolo atmosferă! Așa că la final de an și început de nou an, așteptăm noul an cu mult optimism, cu veselie. La mulți ani, mulțumim frumos, sărbători fericite! Și acum avem o surpriză foarte frumoasă, zestrea Caraclăului condusă de Anca Dobre. Ce cauți la noi la stână? Spune-mi dată cine ești, cu ce nume te numești, că-și pe aici te prăpădești. Eu sunt ciobănașul munților și al codrilor, iar dacă nu vrei să mă crezi, am și un cântec să-ți probez. Probează! Măi, turci din Turcia, ce cauți la noi în România? Am venit cu acest pustucan turcesc să-ți fărâm capul tău împărătesc. Cum tu, negru și guzat, îndrăzești să sari la asemenea împărat? O, retrage-te, păcâne, că de nu scoți sabia și-o fiind în tine, de un cot și mai vine. O, iartă-mă, împărate, că și-am făcut, nu voi mai face, și de aici moartea li se trage. Prin ce? Să auzim! Liniște acolo ca să auzim zestrea Caraclăului. Puțină liniște, vă rugăm. Vă rugăm puțină liniște. Colac mare, mare. supăra, la anul chiar nu chema, treaba bună o fășea. Încă brastă mai plăcăiești, strigați, zângălăiești, strigați, la tângăiți, n-audă ca asta, bă! Am urat, ne-ați ospătat, hai să terminăm de arat și să întoarcem brasta mare, că a fost rachiu, cam tare, numai de prună curată, mai cinstește-ne odată. Mare spor avem la plug și o hială cu belșug. Doamne ajută ca să fie vreme bună pentru vie și tot omul ca să aibă și film bun și greu în ladă și noroc și sănătate și tot felul de bocate. Încă o brasă mai plăcăi și sunați, zurgălăi și pocniți de ghicivăi să ne audă casa, mă! Știu că rata și mai urat, dar din timp conserat, mai avem mult de urat, la ista mândru sat. O merge la altă gazdă, să băgăm plug în brazdă, doar la fel de plectit, cu bucate și cu pită, cu vinfer, cu părțișoară, să ne fie viața mai ușoară, mai rămâne sănătoși, sănătoși și bucuroși, la urechi și zângălăi, a prin plugul mari plăcăi, că ne prinde noaptea măică. La anul și la mulți ani și dumneavoastră, mulțumim, sărbători frumoase! Nu știu, gazdă, cum gândești, urarea să ne plătești, povestesc copchii prin sat, că dai bănuț la urat și am venit cam de departe să-ți urăm de sănătate, că-ți doaia ta cea frumoasă să-ți fie mereu voioasă, în ograda ta să fie chicote de veselie. La anul și la mulți ani! Cu așa fete frumoase, sigur o să ne meargă bine în anul 2023, să aveți sărbători frumoase. Ia să vedem cine a mai ajuns acum. Capra de la Bârsănești, condusă de Sandu Ionuț. Așteptăm. Ia uitați, sosește capra de la Bârsănești. Așteptăm muzica pe scenă, la microfoane, da? Haideți pe scenă. Instrumentiștii, vă rog, pe scenă. la mulți ani, sărbători frumoase în continuare, vă mulțumim! Și urmează Capra Glodosu, condusă de Ionuț Darie. Orchestra să vină pe scenă. Bine ați venit! la mulți ani, sărbători fericite! Invităm Capra Glodosu, condusă de Cristian Cercel. Așa, orchestra pe scenă. fericite, mulțumim frumos! Urmează acum căișorii de la Brădila. de la Brădila. Ia să vedem cine s-a pregătit acum. Intră acum rândul de la Deleni. La mulți ani, la mulți ani, mulțumim frumos și ia uitați ce minunăție! Intră aici în scenă plugul de la Bârsănești, de la Brătești, scuze, de la Brătești. Așa e, de la distanță nu se aude. Foarte frumos. Ieșiți la fereastra mare, să vedeți cum ură plugarii. Ogorul noi la răm și pe gazdă o urăm, că așa-i dat în alăsată de când era bunica fată. Din Moldova lui Ștefan vin urători an de an. La începutul anului să-i meargă bine omului. Pentru tinerii de-o seamă, pentru lumea adunată, i-a mai strigat urăcăi odată. Mai am multe de urat, dar gura mi s-a uscat. Văd pe masa îmbelșugată o carafă transpirată, cu un vin așa roze de te taie poftele. Dacă beau vreo 2 kg, vă urc cel puțin 3 zile. Dar cât am stat pe la voi, am văzut după butoi o ulcică cu licoare, cam galbenă la culoare, cum făcea tăticul meu când era tânăr Trăcău. Văd că tot carați prin rază, farfurii cu urechi cu varză, vreo 2 gâște perechi, rumene până la urechi. Vine după cotitură, miros de afumătură, parcă auzi și-o îmbuițat de purcel tânăr tăiat. Vederea la rotisor, cum este o foame de mor, pentru masa cea bogată, pentru vinul din găleată, pentru rachiul de prună, pentru lumea asta bună. Cât mai bem, cât mai mâncăm, încă o roată să trăgem, strigați voi! Lăsăm vinul și mâncarea, să vă spui toată orarea. Așa pe nepusă masă, război lângă granița noastră, că s-a terminat pandemia și-a început nenorocirea. Oameni morți și bombardați, bugării și sinistrați, dar acolo printre ei sunt și români ăștia mei, smulți din România mare, puși pe-a lor votare. Dar hai să dăm un pic pe acasă, lângă România noastră. Ce-o să ne facem noi, Doamne, mor bătrâni de fric și foame, că s-a scumpit pâinea 4 lei, 13 pe 1 litru de ulei. Curentul s-a scumpit de 3 ori, de-a prin seara lumânări. Am crezut că CAP-ul ne-a adus pe lume răul, dar acum stați la cost să plătiți taxa la fost, căci s-a unit PNL-ul cu dușmanul PSD-ul. Ce arată ei povară, cum pune jugul pe țară, bat cu bicele în noi, mai ceva ca alții în voi. Pentru a noștri senatori, birocrați și ciorditori, că au distrus țara mea, oare de ce ești așa? Familii sărăcite și sorțile prigonite, cu copii plămânți și goi, ce merg desculți prin noroi. Ar merge și ei la școală, dar nu pot cu purta goală. Iar acum rămâne drag să-ți vină mintea la cap. Într-o zi cu mare, să punem țara pe picioare. Iar acum eu vă spun, să aveți un an mai bun. Pentru ai noștri senatori, deputați și auditori, un an noi! Frunză verde, două prune, hai să trecem prin comune, prin comune și prin sate, să vezi oameni de calitate, oameni harnici și cu minți și frumos gătiți. La anul și la mulți ani! La mulți ani, foarte frumos momentul vostru, sărbători fericite, așteptăm puțin să facem loc, după care invit următorul moment. S-au pregătit căișorii de la Brădila? sărbători frumoase, vă mulțumim! Bravo, bravo! Cine urmează? Și acum urmează plugul de la Bârsănești. Puneți flori în jugla, voi, prima brăză de băi plăcăi! Dați-mi voie la început să-și scuze la cuvânt. Prima dată la băieți nu se poate ca studenți. Bluză nouă, liberulă, pantaloni cu sus la dumblă, cu cravata neagră gândul și de foame în bate gândul. Au doar șmecherii în cap și de flug au cam uitat. Nu mai știu nici cum își cheamă când văd boii la târgeală, că de-un an și două zile s-a început Sfântul Vasile și mi-o dat plugul pe mână să mă zic o urătură. O urătură de demult pe când tata s-a născut, când iarba era mai verde, cum a fost nu se mai vede, când copiii erau copii, nu umblau după prostii, bani, mașini, femei de toate, pleacă prin străinătate, iar părințile tuturor unde o fi al meu dorul. Eu acum ce să vă spun, vă urez un an mai bun, să fiți mult mai fericiți lângă ai voștri părinți, la ureche zurgălăi, altă brază mai plăcări! Am venit că vă urăm, reclamații că vă dăm, n-avem apă, n-avem cal, lumea plină de necat. Măi primare, măi primare, aplacă orechea la urare și ascultă la noi bine ce vor cătenii de la tine. Dacă vin la primărie, li se zic de datorie. Orice ar cere, orice ar vrea, li se pune piedica. Iurgălei și clopoței, altă vraj, nu mă clăcăi. Cum visam așa deodată, am văzut de unde în bacă, doi căprui și pun de joc, de-am rămas în timpii loc. Limba mi se împleticea, glasul mi se pâlpâia și inima în mine făcea, cam un ceas în mine bătea. Și aoleu ce-aș fi făcut, ochii fetii să-i sărut. Mă uitai ceva mai bine, aoleu, și vai de mine, nu-i nici fată, nici mireasă. Stătea mâța la fereastră, stătea mâța și privea, cum mă îndrăgosteam de ea. Zurgălei și clăpoței, încă o brașă mă-i plăcăi. Odihniți, sărbătoriți, dar la noi nu vă gândiți, că umblăm prin frig afară și la voi primăvară. Am venit cu plug și boi să urăm capii la noi și să semărăm secară, greu din vară la hotară până ziua să răsară. Nu departe de Bacău vă aduc din satul meu obiceiul de demult de când braza de sub plug, plug din lemn cu boi blăvari, gazdă mare la mulți ani. Tot românul să trăiască cât e țara românească, din Moldova, de la Iași până jos la Călăraș. Pământul să vă rodească, copchilașii să vă crească, plugușorul să-l pornească. Trageți brazdă moldoveni, de la frația Deleni până jos la Dobrogei. Toată țara în lung și în lat, că suntem un neam bogat, sărbători cu mese pline și la anul care vine. La frații de peste Prut, dă-le, Doamne, mult belșug, dă-le, Doamne, am bogat și la cei care au plecat. Zurgălăi și clopoței, altă brazdă, măi flăcăi! Iar vă merg în toată țara, ca studianii, bună seara! Dacă nu-i cu supărare, noi vom face o urare, că de la Traian împăratul mi-au rămas nouă uratul, și apoi de la Decebal mi-au rămas doi boi și un cal. Frunză verde de mușcată când era bunica fată, nu era cale ferată, nu mergea trenul pe șine, dar se știa de rușine, că tineret așa de rău n-am văzut de când sunt eu. Merg pe drum și parcă zmuți, nu răspunde când salut. La ureche zurgălăi, altă brazdă mai plăcăi! Bună seara, gosodari, cu colari din cei mai mari! Bună seara tuturor celor ce stați pe cuptor. Noi pe aici am mai umblat, dar pe voi nu v-am urat. Sănătate vă dorim în anul cel întâlnit. Eu trăiți, eu fii voios, eu rămâne sănătos. N-am venit să vă stresăm, am venit să vă urăm. La mulți ani și fericire, casa plină de iubire, punga plină de mulți bani, iurgălești și clopoței, alt vraj nu mai flăcăi. Aho, aho, măi guvernanți, stați puțin și mă ascultați. Mâine anul se noiește, pâinea, carnea se scumpește. Se scumpește și căldura, energia, arătura. Dacă tot se mai scumpește, salariile deloc nu crește. Ați făcut promisiuni că o să fiți și voi mai buni, să dați pensii la bătrâni și alimente mai mărite, multe promisiuni rostite. N-avem bani de arat pământul, suflă în buzunare vântul. Surgălăi și clopoței, încă o brazdă mai flâncai. Oameni buni și gospodari, ați văzut că acest sat de lume este uitat. Toți se mută la oraș, ori pleacă în străinătate, au uitat de sate tate. Dar din cei mai gospodari am făcut o adunătură să tragem o urătură. Urătură, urătură de pe vremea lui Cascăcură, pe când se mânca friptură cu genunchii până la gură. Pe când toți erau isteți, harnici, inteligenți, cum suntem noi de aici, cu plug mare și cu bici, sarăm pământul, frate, și în față și în spate. Să nu-l mai lăsăm la străini, să-l muncească ei din plin, iar noi stăm și ne nevim. Că așa ne-am obișnuit, cu muncitul mai nimic, dacă ne-ar pica în boală de la domnul Rocomoar. Zurgălăi și clopoței, altă brazdă, măi flăcăi! Aho, aho, băi și frați, urmături și deputați, urmături și deputați, legii și parlamentari, dar doctor studenți, promovați și repetenți, am venit ușor ca să întâlnesc poporul, iar că pregătesc cultura, să vă spui și urătura. Într-o iarnă la Crăciun, când românii erau foarte buni, s-au pornit și fără mare, fără de asemănare, Iliescu ne-a condus, comuniștii de-au răpus, ca să vină alții noi, comunismul mai de soi. Ceaușescu, ești din groapă și vezi țara cum arată. Ia fă tu o șmecherie, pune mâna și fie. Dar la noi democrația și-a dat mâna cu prostia, iar apoi în primăvară au ieșit tirani afară. În piață la universitate, unde își făceau dreptate, dar minerii ce-au făcut? Au venit și s-au bătut, i-au fost chemați să vină libertatea să o susțină. Ia mai îndemnați români, că ați rămas acum săraci, fără muncă, fără bani, de sunteți acum orfani. Noi ca racul ne-am mișcat și tare ne-am bucurat, în atac așa striga când la meeting ieșea. Nu vrem bani, nu vrem valută, lăuți Iohannis să ne audă. Apoi au venit țași boși, ce s-au căput crăboși, le-au tăiat fabrici, uzine și tractoare și combine. Am avut și noi președinți cu mare zebra dinți, nu au grijă de popor, numai de interesul lor. Să trăiți bine strigau și de noi joc își băteau. Fraților toți sunt penali, au un metricup de bani, ei avertizează, iar instanța eliberează. Circul e bine organizat, de nimic nu s-a întâmplat. Cine intră la închisoare, nici la bască nu-l doare, pentru că au furat averi, pentru frați cu nași și veri. Cu Elena Udrea în față, de-am făcut în părbătreață, iar cu Dragnea în spate, de-a mers în genunchi și coate. Ăștia sunt liderii noi, pentru vremuri de nevoi. Parlamentul l-am votat, să fie un stat de stat. Pensii speciale doar lor să-și dea, vă uiși pe pălea un leu impozitat la o pensie de stat. Dacă țara nu vă place, alta Iohannis nu va face. Când vreți bine să trăiți, tăiești foara și fugiți. Să mărdomnesc în țara în care trăiesc, premierii se rotesc la 3 luni și o săptămână de când iau puterea în mână. O frământă și o dos bun când e unsă cu săpun, apoi se trezesc în stradă când își pun și în spadă. Au soluții pentru tot, după ce au luat-o în bot. Cioroș fără gașca lui era cloșca fără pui. Dați-vă acum în cap cu parul să vă necați amarul. După Cioroș vine Grindeanu, omul ce-l cunoștea neamul. Nici pe câtul să nu-l știm, năvălindu-se puțin. Însă rău s-a întâmplat, Ciolanul nu era destul. gura, a venit noțiunea de cenzură ce le-a pus fum pe gură. Acum plânge și suspină, te trage cât o mașină, stă la PSD întindă ca un ou ciolan să prinde. Cu știu că premier, e sigur că ajungi șomer, și să stai cu ochii în soare, ei o să-ți bage o floare. Trandafir de bună seama, ce să ți-l pui la rană. Asta ai vrut, asta ai votat, pensia s-a necat, impozitul s-a triplat și benzina se scumpește, fiindcă ciucă se gândește cum să adune la buget. Uniunea Europeană e ca vulpea fără blană, nimic nu-i ține de cal, nici ismenele de pe cal. Refugiații vin pe noi, fiindcă l-are vânt cu voi, vin pe jos, vin în mașină, aia cea mai de firmă. De carantina am scăpat, de război nici n-am visat, vin rușii peste noi, ne găsesc în cheile goi. Aveam hostași la otare, că armata nu e mare, de urata și mai ura, dar mi-e frică că mă ți-a lungat, dar cu frică și cu vai, voi mai spui ceva, anul ce va urma, voi mai va fabrici uzine și tractoare și combine, să arăm terenul frate și în față și în spate, la un și la un cer. Fericite, sănătate și bucurii! Ia să invit pamfletarul puțin. Ia să vedem. A fugit pamfletarul? S-a ascuns? O să intre ursul de la Deleni. Ursul de la Brădila, da? Păi mi-a fătat ursoaica pui, păi și-a fătat doi cât de doi, că-i bună boala de soi. Păi mă dusei și eu ușor, păi ca să-i fur un puișor, păi puișorul a țipat, păi și ursoaica m-a mușcat. Păi tu cu minte de nu stai, tu cu minte de nu stai, păi scot cuțitul și te tai, păi și de fac hățuri la cai. Păi saltă, saltă și iar saltă, păi ca mașina basculantă, păi și te înalță tot mai sus, păi la trăcâinii galauzi. Păi 7 săptămâni de post, 7 săptămâni de post, păi de când la mândra n-am fost, de când la mândra n-am fost. Păi de 8-a când m-am dus, am găsit la gătul pus, păi deschid la gătul cu mâna și veriga cu căciula. Păi intru în casă cu multor, văd o mâță pe cuptor, păi ori mâță, ori motan, pe ori pui de brătilean. Păi șapte, păi din șovalea adâncă. Mai vă lemur și mă mănâncă. Băucilor, nu mă mâncați. Mai v-am adus dintre Carpați. Mai șapte voi șovalea adâncă, vă lemur și mă mănâncă. Mai urșilor, nu mă mâncați. Mai v-am adus dintre Carpați. Păi, fericel de iarbă neagră! Păi frunzuliță mere coapte, că a trecut anul, măi frate. Păi dar ar Dumnezeu să dea, păi ce n-a fost pe aici eșa. Păi sănătate și bucate, pe masă să aveți de toate. Păi sănătate și mulți spor, la mulți ani la tuturor. Păi la mulți ani la dumneata, păi la întreagă familia. Anul și la mulți ani. La mulți ani, mulțumim frumos, sărbători frumoase. Urmează plugul de la Brădila. Bine ați venit. Bucuroși de noi? Păi frunzuliță, firmărar, bună seara gospodari, gospodari și gospodine și voi domnișoare fine, dați ureche la fereastră și ascultați urarea noastră. Și ascultați urarea mea și ascultați a mea urare la această sărbătoare. Că în seara lui Vasile Sfântul mi-a luat căciula vântul și mi-a dus-o sus pe casă, tocmai aici la dumneavoastră. Și am venit după căciulă să vă spun și o urătură. O urătură veche, ce-i plăcută la ureche. Noi nu urăm pentru bani, nu suntem așa sărmani, suntem toți de la Mocani, toți feciori de gospodari, toți frumoși și toți voinici, că ne tragem din haiduci și am venit cu voie bună, după datina străbună. O, dați plugul la perete și boi la iarbă verde, zurgălei și clopoții, mânați plugul, băi flăcăi! S-a sculat stăpânul gazdă într-o sfântă zi de joi cu un plug de 12 boi și a plecat la Arat, la mărul rotat, unde-i loc bun și curat de arat și semănat. Și a arat cât a arat, braznă neagră răsturnat și în brazna semănat. Greu mărunt și greu de vară, să dea Domnul să răsară până în sară, la ureche zurgălăi, la picioare clopoții, încă o brazdă, băi flăcăi. Și când s-a dus la câmp să vadă, de greu răsărit și de greu încolțit, era în paica trestia și în bobca vrabia. Tare mult s-a bucurat, acasă s-a întrunat, a adunat fine și vecine și vreo 3 babe mai bătrâne, ce știau rândul la pâine. Și pe toți i-a dus și pe toți i-a pus la lucru pământului, în bătaia vântului. Ei cu stânga se cerau și cu dreapta legau și la moară îl cărau. Și morarul meșter mare, tu pui măicuța cu inarei, bătu în sâtă și în covată și cernu făina toată. Și făcu un colac frumos, cum e fața lui Hristos. Și rupsese în două și ne dădu și nouă. Și rupsese în trei și dădu și noi Andrei. Dar Andrei că am blestemat, am în cap în s-au umflat zurgălăi și clopoței în mâna splucul băi flăcăi. De urat am mai urat, dar ne frică consera pe la casa dumneavoastră, departe de casa noastră. Vă urăm de sănătate, să vă dea Domnul de toate, să aveți belșug în casă, tot ce vă doriți pe masă, să primiți doar vești de bine în noul an care vine. Sus pe dealuri, jos în văi, opriți plugul băi flăcăi și strigați cu toată tăria, să se audă în România, frunzuliță trei arțani, la anul și la mulți ani. La mulți ani, sărbători fericite, mulțumim! Urmează plugul de la Helegiu, bine ați venit! Bucuroși din noi! Aho, aho, copii și frați, stați puțin și nu mânați, lângă boi vă alăturați și cuvântul mi-l ascultați. Mâna nu știți povestea, nu mai insistăm cu vestea, aveți grijă la mascați, că de altfel o încurcați. Plugușor mititer, cu roțile din fier, plugușor cu cinci boi, plugușor mâna de noi, nu ca plugului tărâță tras din 10 pui de mâță. Vă rog, dați-ne câte un covric, că ne-a naiba de fric, roatăm brazda mai flăcăi, mâna măi! Iar aici de la noi o urare de la boi, câtă frunză pe umbrar, atâția bani în buzunar, câte flori sunt pe câmpie, atâția cani în hârgălie, câte pietre sunt la munte, atâția forci, vaci și cornute. Ia mai trageți plugul, mai flăcăi! Nu dați banii pe prostii, dați la plug, măi, nu la schi, că muntele la revedere, n-avem drumuri, ce durere. Șeful nostru de răduc au luat acum din nuc, când a deschis puțin valiza și-a văzut cum stă cu criza. A văzut că n-avem bani, Putin nu mai are ani. Avem și război chiar aici lângă noi, dar nu-i bai că avem mălai și acasă avem lemne. Dumnezeu ne dă cu semne, semne bune din belșug, ca braza de suplug. Ia mai trageți din pice, măi, și un pic din zorgălăi, sau de tot poporul că a făcut iară plugușorul. Doi boi, două vaci, scoateți gazdă și colaci, dacă nu scoți gazdă colacul, îți vor rupe boi pragul. Doi te ură, doi te fură, iară unul mai hoțomat, pac, găina în ghiozdan, mâna-ți mai flăcăi! Iar noi băieții din sat am plecat după însurat, prin sate și comune să găsim noi fete bune, fete gospodare cu miere prin inimioare, frumușele, nu mititele, noi acasă plecăm cu ele. De urata mai ura, doar mutem consera, pe aici la dumneavoastră, departe de casa noastră. Și ne așteaptă și alte case, cu bucate la fel de gustoase, cu pâine caldă, pufoasă, cu vin din vița aleasă. Iar acum, ca pe final, așa, mai cu signal, să vă fie casa acasă, să vă fie masa masă și copiii sănătoși. Voi cu mulți de poți, trageți plugul, mai flăcăi! Frunzuliță trei arta, la anul și la mulți ani! La mulți ani, mulțumim, sărbători frumoase! Și urmează pamfletarul, s-a pregătit, da? Surpriză, ia să vedem ce ne prezintă anul acesta. Atențiune, moment special cu pamfletarul. Ca un bou. Ia de aici cu partitura ca să nu îți umflă gura. Și iarăși urmă. Dar pe unii doi șale de partitura măcale. Dă-i o masă, mă. Oriceva, să pun și eu partitura asta. Unii matare. Auzi, să vină șeful cel mare. Gheorghe Hăițu? Ia vreau să vină și eu, ca să plecăm și noi odată. Iau eu cu aia. Probabil microfonul acum. Mă scuzați, mă e motivul ăla. Urburi, urși și iarăși urși, dar pe unii doar în șale de partitura următoare. Interesul doar parale. Parale, orborogani. Bun găsit și la mulți ani! Am să urcam cu viteză, nu în română, în chineză. Aho, aho, Bârsănești, Bacău, aho, aho, aho! Dă bani, dă bani, dă bani, dă bani, dă bani, bă, dă bani, dă bani! Trecem mai departe. Gata, dă banii. Un colac eu v-am adus. Nici nu știu de ce-i compus. Dar ne-a lipsit a sare. Sare, sare. Nu e una ca oricare. Asta e sare bulgăraș pentru al nostru primăraș. Cum se vede, nu o presoare. Nu e mană nici vapor. Sarea e linsă de oiță. Plină e toată de gropiță. Hai, învârte tu buhaiul, că se înveselește alaiul. E invers la ceasoare, nu așa, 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 încet, încet, încet. E invers la acele ceasoare, așa. Nu toată urătura, că pe te doare mâna. Cât eu am să clăpănesc din gură în acest fel de urătură. Hai un pic să fim uniți, cu toții să mă sprijiniți, nici de cum să mă huliți. Hai să dăm mână cu mână ca să iasă treabă bună. Eu de fel sunt emotiv, dar nu subiectiv. Emotiv ca și matale, când la mijloc sunt parale. Cum parale nu prea sunt, nu îndrăznesc să fie în frunte. Azi eu la periat. Fii tare speriat. Îți voi spune doar de bine, câtorva nu le convine. Eu am și lor de bine, ca totul să iasă bine, știi? Și hai să mânăm, măi! Ha-ha! Dar cu toți, mă! Așa vă vreau, mă! Uniți să chem cu toți! Recunosc, nu-s pregătit, n-am prea mult de clămpănit. M-a prins pe picior greșit, dar aștept să fiu plătit. Dacă anul ce-a trecut pe scenă nu ne-am văzut, nu m-ați văzut, de plătit am fost plătit, așa cum unii o zvonit. Anul ăsta am venit. Ce câștig îi împărțim? Ca să nu ne dușmănim. O parte la impresar, o parte la pamfletar, două părți la primar. Și dacă mai rămâne, mai păstrăm, să avem și mâine. Cum se vede, se întrevede. Vin vremuri luxoase, cu scumpiri numeroase, facturi, taxe, alimente, carburanți, medicamente, se scumpesc toate în lanț, tragi linii la bilanț, nu rămâne niciun șanț. Ești pe minus, nu pe plus, și cu psihicul distrus. Dar sperăm și noi la bine, la bine în anul care vine. Mânați, măi! Cu toată lumea acolo, așa! Mâine anul, de mâine anul 2023. Ori de vrei, ori de nu vrei, timpul trece și se scurge, vom vedea ceva de curge. Să fim sănătoși cu toți, inclusiv și la ea hoță, turta dulcii și colacul din partea lui Ciolac, sarea, e de la Rudu Benea, nu despre domnul Benea, am adus-o de la stână, că mi-a fost mai la îndemână și mai cu tare de mână. Sarea nu-i din părță, drogul nu-i din zdrobit, să fie bine stabilit. Îl voi duce înapoi în ezda de la oi. Turta dulce o servim, ca să ne mai îndulcim. Și cu ăla, cu tot, să taie, să pune la bătaie, câte o fermitură mică, așa, câte o bucățică. În limita la cât este, nu o accept, contest. Turtă dulce și colac, încă o brază vreau să trag. Mânați, măi! Ha-ha! De urata nu mai ura, până vă veți sătura. Dar le prinde anul nou, tot aici pe acest platou. Anul nou care o să vină, să fie doar lună plină. Să avem și noi lumină. Să avem drept la plafonare, mă refer la facturare. Nu la inteligență, vă rog, faceți diferență. Să vă fie casa plină de a soarelui lumină, ziua Sfântului Vasile să vă meargă totul bine și apoi în 9 ani și apoi tot anul să vă funcționeze planul, salinii, Eminescu stradă, vrem asfaltul să se vadă. De a Oneștiului Cale, de la Babaghicea în Vale, nu-i strada lui Matale, dar insistă la județ. Fii mai tare, nu-i strada. Dragi bârsăneșteni, mândri halnici moldoveni, anul nou bate la ușă, rău facă să cenușă, bucurii și sănătate, Dumnezeu să dea de toate. Și când nu vă gândiți, să fiți și mai fericiți. La mulți ani cu sănătate, asta e mai de preț ca toate. Vă rugăm să mă scuzați, dar sunt și emotiv, asta e. Nu sunt actor, nu sunt... așa... dar nici tractor. La mulți ani și tot ce vă doriți. Tot ce este acolo se împarte, în afară de sare. Aplauze și la mulți ani pentru pamfletarul nostru care ne înveselește în fiecare an. Și urmează Giano din Brătești. La mulți ani, sărbători frumoase! Voi cică, voi trifuri, ea ne ceată și pe noi. Noi venim de la votare, unde turcii ne înconjoară. Ne iau voi de la care și porumbul din coșare. Ne iau fetele din sat și flăcăi de surat și le duc în Stalingrad, unde turcul cel spurcat. Sunt un haiduc rătăcit, pe subțiori nu am nimic decât arma trecuțite. Hai la dușman ca la vite și un pistol haiducesc și un biet suflet românesc. Te-am rugat batejienesc, o fac și pe-a mea plăcere. Vorbea mea răzbuna, am primit cea ta. Goarna lui cum sună, i-auzi și anul vine, i-auzi goarna lui cum sună, i-auzi și Cruzuliță-n mărdomnesc, stau în drum și mă gândesc, pe ce cale să pornesc, vreau să ajung să-mi întâlnesc. Noi am fost 505, toți flăcăi tineri haiduci, cu dânsii unde umblam, praf și pulvere făceam. Ce mai veste vreau să duci? N-am vestea, mă, frasa duci, cât oi fi și eu pe aici, nici urmă nu rămâne de ciocoi în țara mea. Acum când ai intrat, adevărul tu l-ai dat. Capitanul intră în armat, prinde pe Gianul și mii de legat. Iată capitanul intră în armat, prinde pe Gianul și mii de legat. Băi, străine în armat, fără teamă și păcat, spune-mi dată cine ești, cu ce nume te numești, că-n furia care mă găsești aici pe loc te numești. Eu sunt Jian în armat, numai în munți au umblat, une stufele mai mari stau pintuliței mei dușmani, une stufele mai mici stau pintuliței mei haiduci, dar tu cine ești de mă urmăriști? Eu sunt capitan de frunte, de 3 ani nu pe multe, iar acum că te-am găsit, hai duc peste mă, meriți ca să fii legat și-mi temeți amândoi. Retrag și mă supun să-mi puneți lanțurile în mâini. Da, dragi mei, dragă mânător, și leagă acest Jian, Codomoale la fântână, două fete-i spală lână. Una spală și-alta îndrugă, să-i facă la gia lună. Codomoale la izbor, slăgianul frățior. Cu butucul la picioare, cu mâinile lănțișoare. Sunt sătul de atâtea chinuri, până-n gât m-am săturat. Vino tu, mânduță, o dragă, să mă vezi cum stau legat. Vindeți mândră voi toți și mă scapă de la hoți. Vindeți mândră ce e vea și mă scapă de aici. De la hoți și de la moarte mândra nu te poate. Tinerel Jian, voinice Jian. Tra-la-la-la-la-la-la-la-la-la. Tinerel Jian, voinice Jian. Ai venit! Tra-la-la-la-la-la-la-la-la-la. Pe pamoale te-am culcat, tinerel Jian, voinicel Jian. Lumină ce te-ai vindecat, tra-la-la-la-la-la-la-la-la-la. După ce te-ai vindecat, tinerel Jian, voinicel Jian. Spre Codri ai plecat, tra-la-la-la-la-la-la-la-la-la. Mamă bună, mamă, fiul tău dorit, Jianul te cheamă să-l vezi chinuit. Lanțurile-s grele la mâinile mele, temnița e înaltă, înaltă-ntunecată. nu-i scăpa vreodată și mă voi libera să arăt la lume vitejia mea. Tineri zi-a-nvânt, măi zi-e fătul meu, pe te-a te aștept. Capitan peste haiduci și în codri să aput. Nu știu cum mă-i răzbuna să mă iei în ceaca ta. Primim, dragă măicuță, noi cu toții te primim, să ne fii bucătă casă. Noi cu toții te primim. Of, capitane, ce drăuțești ca un soare, cât să-ți dau să fiu scăpat și din temnița aruncat? Îi dau, băi, jenă. Îi dau o bucă cu porți să mă scap de la închisori și una cu bani mulți să dai cală către nunți. Auzi, mă, dragă, până tot ce-ți acel geană grăsor, că ne va da o bucă cu porți să-l scăpăm de la închisori. Una cu bani mulți să dai cală către nunți. O-aș lua, dar nu știu voia. Să luăm, dragă, capitane, că găuși de mâncare și către lume de plimbare. Atunci, băi, dragă, până tot de leagă acest geană grăsor. Tânie și vânzare de jianul ce-a făcut, și-a dat pungalul cea mare și-a scăpat de la chisor. Isa, tra-la-la, tremurând în pieptul vostru, ca scăpat jianul. Iancule, jianule, cum ți-ai pus pistoarele? Sus, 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 la munte sus, căci acolo le-am ascuns. Dacă nu-ți vine să crezi, hai cu mine de revezi. Mergi ei de sărătos că pe mâna le-ai fost. Eu mă plimbu prin poteci, însoțiți de mei haiduci. Cei cu puși și carabine stau alăturea de mine. Stai, la, tremurând în pieptul vostru, ca scăpa și iarul vostru. La anul și la mulți ani. La mulți ani, sărbători fericite! Mulțumim! Să vedem cine urmează. Ursul de la Deleni, ia uitați la ei ce drăguți, ursuleți, da, ursuleți. Păi că când îl înceți așa, lasă-i fără un pâjor. Pâjor Bravo copii, felicitări, la mulți ani, sărbători frumoase! Bună ziua, la mulți ani! Am venit și noi de la Brătești să vă dăm o rândură. Compania dezertorii din Brătești. Sunați la 112 dacă e problemă. Aho, aho, oameni cu stare! dați ascult sau mi se pare? Mai ieșiți alea ca afară să vă dau o veste iară, că am scăpat de pandemie, dar cum Dumnezeu mai știe. Astăzi nu ne mai testăm și nici măști nu mai purtăm. Nu mai stăm închiși în casă, ne punem cât vrem la masă, jucăm, stăm și față în față, ne pupăm, ne îmbrățișăm, bem rachiu că ăsta-i leacul și n-avem nimic pe dracu. Strigați mai flăcăi frumoși, ca vă-s plămânii sănătoși! Oameni buni, dragi și cuminți, de guvern voi ce mai știți, dar de cei din Parlament s-au iuțit sau merg tot len? Ce lege au mai dat Senatul, ori și-au luat cu ei și patul, ca să doarmă cât mai bine, că dar buzunarul îi ține. Încă o dată voi flăcăi și strigați cu toții mei! Cine a mai plagiat, care a mai demisionat, dau cu... Au toți zeci de doctorate, dar trei sferturi plagiate. Promit multe, fac puține și scumpesc prețul la pâine, la carne și la benzină, și la gaz, chiar și lumină. Bate vântul în buzunare, ei vor pensii speciale. Mor de urnele mărite, la prânz prepelițe fripte. Că așa-i când te-ai prins de os, taci și rozi frumos, frumos. De te-ai arde și cu focul n-ai lăsat la altul loc. Foc dis mai flăcăi din bice, până aleși și o să pice, măi! De 3 luni nu mai am gaz, doarme pisii pe aragaz. Nu gătesc, nu fac nimic, mănânc supă doar la plic. Cu apă rece și pe zmet, că n-am gaz, dar nici curent. O ajuns un kilowatt, cât gramul de aur curat. Pentru metru cub de gaz, au că intru în extaz. Ceantrala de apă caldă, am scos-o, am pus-o în ladă. Și mai spăl și mai fac baie la vecinul Nicolae, care o eoliană și din bună îmi dă mingeană. Și acum să auzim de bine, eu de voi și voi de mine, că am urat la prezle dus de la 10.000 în sus. Cu rachiu să nu ne luați, suntem învățați. De-aia vă urăm la toți, la părinți, bunici, nepoți, gândul fie-vă frumos, trupul drept și sănătos. Și la anul când venim, mai bine să vă găsim. Urătura se gătește, scoate banul și plătește. Dă-ne vreo 50.000, că suntem mai bătrânei. Răcituri cu usturoi, opriți plugul, mai flăcăi! La anul și la mulți ani, mulțumim că l-ați privit! La mulți ani, la mulți ani! Bravo, bravo, felicitări! La mulți ani, sărbători fericite! Anunțat, domn primar, chiar dacă nu veniți să ne salutați. aici, am mai pregătit un cântec. Sper să vă facă să vă bucurați și să vă multă vorbă mare. Și vă gândi și la mulți ani, multă sănătate! Mulțumim, Teodora, să ai un an frumos, un an cu de toate, cu belșug și succes în toate, la mulți ani, sărbători fericite tuturor! Gata!